Bun găsit! Vom discuta astăzi despre examenul la mărfuri periculoase și anume la cisternă. Deși pare mai ușor decât examenul la colete, la care trebuie să rezolvăm 30 de întrebări, din care 21 corecte, aici, la cisternă, trebuie din 20 de întrebări să avem 14 corecte. Cum spuneam, deși pare mai ușor, problematica este ceva mai diversă decât la colete. Din acest motiv am și împărțit examenul în două episoade. În episodul 1 vă prezint partea de teorie, iar în episodul 2 vom rezolva un chestionar împreună. Vom folosi ca și bibliografie cartea recent apărută, care am mai folosit-o, o cunoașteți deja, Transport de mărfuri generale și agabarice, și în partea a doua conține transportul ADR. Este o carte dedicată doar celor pentru care doresc obținerea atestatelor profesionale la cele pe care le-am menționat, la CPC, la CPI și, bineînțeles, la mărfurile periculoase. Avem această carte deschisă, avem la capitolul de cisterne, avem și răspunsurile la final în caz că ne sunt necesare. Haideți să începem. Mărfurile periculoase se împart în 9 clase de pericol. Le-am prezentat în capitolul privitor la colete. Le voi prezenta și în episodul viitor pentru a nu pierde foarte mult timp și a rezolva în timp util tematica pe care ne-am propus-o. Aceste întrebări încep cu mărfurile care se pot transporta într-o cisternă. Deci sunt ceva diferențe între colete și cisternă. În cisternă nu se pot transporta chiar toate mărfurile, ca și la colete. Toate în afara clasei 1. De ce? Clasa 1 fiind mărfurile explozibile, șocurile care pot avea loc în cisternă, sigur că fac ca aceste mărfuri să nu fie transportate în cisternă. De asemenea, mai avem și sub ce formă pot fi ele. Pot fi sub formă lichidă, solidă, gazoasă sau topită. Alte întrebări. În continuare de la întrebarea numărul 4, începe descrierea vehicolelor cisternă, pentru că ele sunt de mai multe tipuri. Pot fi containere cisternă, pot fi cisterne demontabile, pot fi cisterne fixe, pot fi un vehicule chiar cisternă și vehicule baterie. În toate întrebările sunt explicate aceste tipuri de vehicole și sunt descrise la subpunctele respective în ce constau, care sunt caracteristicile acestor vehicole și particularitățile acestora. Un vehicul cisternă pentru transportul substanțelor de clasa 3 trebuie echipat obligatoriu cu, și avem o listă întreagă. Încercați să cuprindeți în răspunsuri cele care sunt absolut necesare pentru transportul mărfurilor periculoase, și anume un întrerupător al circuitelor electrice cu dublă comandă în cabina șoferului și în exteriorul vehiculului, o bară împotriva șocurilor în partea din spate. Deci acestea sunt strict necesare transportului pentru transportul în siguranță. Mai aveți și alte răspunsuri. Vedeți că celelalte răspunsuri sunt doar fragmentate, sunt părți din răspunsul complet.
Sau un vehicul cisternă cu masa total maximă autorizată de peste 16 tone pentru transportul mărfurilor periculoase trebuie să fie echipat cu răspunsul corect, un sistem de frânare de încetinire și unul de frânare antiblocare. Da? Deci, vedeți, sunt iarăși în celelalte răspunsuri, dar nu sunt cuprinse cele care sunt esențiale. Deci, în acest fel, să căutați răspunsurile corecte, să vedeți ce este esențial, pentru că ele sunt asemănătoare ca și răspunsuri, dar vedeți că ele sunt ori incomplete, ori nu sunt cele, cum spuneam, strict necesare. O altă întrebare, conform ADR și legislației naționale, un vehicul tractor pentru semi-remorcă de masă total maximă autorizată de peste 16 tone, care trebuie să tracteze o semi-remorcă purtătoare de container cisternă, trebuie să fie echipat cu, și avem răspunsul corect, un sistem de frânare de încetinire, un sistem de frânare antiblocare și limitator de viteză. Da? Despre toate lucrurile astea noi am discutat când am vorbit despre mărfurile periculoase, dar și de mărfurile generale. Da? Sistemele de frânare de încetinire sunt acele retardere care echipează vehiculele cu un tonaj mai mare și rolul lor principal este de a proteja sistemul de frânare de serviciu. Deci frânarea de serviciu, prin neutilizarea acestea, prin frânarea cu prin intermediul acestor retardere. Am vorbit atunci, le-am descris cele trei tipuri pe care le aveți în întrebările dumneavoastră, cele electromagnetice, hidraulice și prin obturarea galeriei de evacuare. Și am și spus cum se folosesc, când se folosesc și care este eficiența acestora. Deci le aveți și aici în întrebări. Un sistem de frânare antiblocare. Discutăm puțin de răspunsul acesta, îl detaliem. Da? Poate fi sistemul ABS, care nu permite blocarea roților. Iarăși aveți întrebări și aici, și la mărfurile generale, și la cele agabaritice, despre acest sistem ABS, care nu permite blocarea roților, prin acei senzori montați la roz, la sistemul de frânare, prin care, în momentul frânării de urgență, roțile continue să se rostogolească și prin acest fapt noi controlăm direcția și frâna. Da? Deci, acesta este scopul acestor sisteme de frânare antiblocare. Iar limitatoarele de viteză, după cum bine știți, sunt cele care se montează la vehicule transport marfă, transport persoane, cele licențiate pentru acest lucru și sunt stabilite anumite viteze. Reamintesc, la transportul mărfurilor periculoase, limitele de viteză sunt 70 în afara localităților și 40 în localitate. La mărfurile generale sunt la 90 de km pe oră pentru mărfuri, cum spuneam, și 100 de km pe oră la transportul de persoane. Mergem mai departe, avem niște întrebări cu imagini și întrebările sunt în acest fel formulate, în care din imaginea mai jos este limitată o cisternă pentru deșeuri care operează sub vid. Sigur că din imagini se poate descoperi foarte ușor și la 19 la fel, care din imaginea mai jos este limitat un container cisternă, deci vedem care e container cisternă la D, care este o cisternă fixă, sigur că este foarte ușor la răspunsul la și nu este foarte dificil, nu sunt foarte dificile în întrebările care reprezintă și aceste imagini, pentru că ele sunt destul de elocvente. Mergem mai departe.
care din următoarele inscripții trebuie să figureze pe containere cisternă, numele proprietar, a utilizatorului, capacitate maximă a rezervorului. Deci sunt inscripțiile care figurează pe o cisternă. Da? Mai departe, în întrebări sunt din ce este format echipamentul de structură a unor cisterne. Trebuie să știți că echipamentul acesta este de structură externă și este de structură internă. Sunt întrebări care se referă exact la acest lucru. De exemplu, din ce este format echipamentul de structură a unei cisterne și avem răspunsul din elemente de fixare, consolidare și cele de stabilitate. Aici este în general internă și externă a rezervorului, după care avem separat care sunt elementele de structură externă a unei cisterne și vor fi sistemul de ancorare pentru fixarea cisternei pe șasiu. Și avem și pentru structură internă elementele, la fel sună, pentru elementele de structură internă a unei cisterne și avem spărgătoare de valuri, pereți etanși, inele interioare de consolidare, după care ne întreabă ce sunt spărgătoarele de valuri, ce sunt pereți despărțitori a unei cisterne. Răspunsurile nu sunt foarte dificile, ele sunt destul de palpabile, să spun așa, ele pot fi vizualizate de către cursanți și în acest fel ele sunt fixate în seria răspunsurilor care trebuie date. 34 suntem. Structura cea mai slabă din punct de vedere al stabilității rutiere este cea circulară. În ordinea creșterii stabilității sunt clasificate în acest fel. Cea circulară este cea mai slabă, urmează din punct de vedere al creșterii stabilității cea eliptică, după care cea policentrică, da? Sub formă de furgon. Mai departe avem presiunea care trebuie folosită în încercarea unei cisterne. Trebuie să știți că încercările, da, se fac verificări la cisterne și cu aceste presiuni de încercare. Da? Cisternele se verifică la 3 și respectiv 6 ani, iar containerele cisterne la 2 ani jumate și la 5 ani. La fiecare în parte aveți întrebări legate de acest lucru, se fac aceste verificări. Proba de etanșeitate și la 3 și respectiv 2 ani și jumătate și proba de presiune la 5 ani, respectiv 6 ani. Întrebări legate de gurile de vizitare. Trebuie să știți că câte compartimente are o cisternă, atâtea guri de vizitare trebuie să aibă, care, bineînțeles, trebuie să permită trecerea unui om. În acest sens, aveți întrebare cu o singură gură de vizitare, cu 3 guri de vizitare la 3 compartimente și așa mai departe. Întrebări legate de elementele de structură ale cisternelor. Și aveți o vană cu diametru nominal de 80 de milimetri. La ce se folosește? O vană de fază lichidă sau gazoasă cu diametru nominal de 25 până la 40 de milimetri. Un dispozitiv de aerisire sau ventilație. Aveți toate definițiile acestor elemente date în întrebări.
ce este un dispozitiv de aerisire sau de ventilație, ce este o supapă de siguranță, în mai multe forme dat răspunsul, ce este discul de rupere, ce este vana de fund sau clapeta de fund, ce este vana terminală de descărcare. Și aici răspunsurile nu sunt foarte dificile, ele sunt destul de sugestive și destul de pe înțelesul tuturor. Da? Bușonul filetat, tubulatura de golire, izolația termică, sistemul de încălzire a cisternelor, instrumentele de control ale temperaturii, ale presiunii din interiorul cisternelor. Mai avem întrebări legate de gradul de încărcare, gradul de umplere. Ce trebuie să știți? Că cea mai periculoasă este o cisternă încărcată la 50%, deci pe jumătate. De ce? Pentru că în momentul efectuării accelerărilor, frânărilor, virajelor, se dispune interiorul, materia transportată în interiorul cisternelor pe pereții laterali sau în față sau în spate și crește foarte tare pericolul, impactul fiind foarte mare, forțele dezvoltate fiind foarte mari. Și atunci ideal ar fi să fie încărcată ori la 80%, ori la 20% o cisternă din capacitatea pe care o are. Și aveți, vă spuneam, întrebări legate de gradul de umplere, de gradul de siguranță, exact în acest sens. Vidul minim de siguranță, gradul maxim de umplere, toate legate de transportul în condiții de siguranță. Mai aveți întrebări legate în legătură cu plăcuțele metalice care se atașează pe cisternă și ce putem noi descoperi citind aceste plăcuțe. Da? Sigur că și aici toate sunt destul de clare, pentru că sunt informații și indicații strict necesare când facem transportul în cisternă. Da, vedem aceleași, asta v-am spus deja, despre 3 ani și 6 ani, 2 ani și jumătate, ce lichid trebuie folosit în cadrul acestor inspecții, este apa, deci sunt cele care sunt inofensive. Și sigur că se evită orice pericol. Cisternele pentru transport de produse petroliere cu secțiune eliptică sau policentrică, ele sunt caracterizate cu o anumită formă și aveți în continuare de la întrebarea numărul 84 care este această formă, prin ce se caracterizează o cisternă atmosferică, care sunt cele în care se transportă mărfurile din clasele 3, 5, 1, 6, 1, 8, 9, prin ce este caracterizată o cisternă sub presiune. Deci toate aceste lucruri le aveți în întrebări. Simbolul care reprezintă împământarea. Aveți întrebări legate de împământarea care se efectuează în momentul în care tună, fulgeră, sigur că trebuie făcută îmbănarea și se întrerupe manipularea materialelor transportate în cisternă. Dispozitivele de închidere ale cisternelor, deci tot pentru siguranță, pentru transportul gazelor lichefiate, ele sunt transportate în anumite condiții, deci nu oricum.
aveți și caracterizarea acestor vehiculelor de transport prin simbolurile AT, FL și OX, da? Care sunt cele mai periculoase și mai puțin periculoase, ce reprezintă această simbolizare și ce clasă de mărfuri pot fi transportate. Da, să vedem. Iarăși este definiția cisternelor, da? Ce reprezintă o cisternă fixă, prin presiunea de încercare ce se înțelege, pentru a se evita producerea sarcinilor electrostatice, ce trebuie făcut, sigur că viteza de descărcare va fi mai mică pentru început și crește pe parcursul descărcării, tocmai pentru a se evita apariția sarcinilor electrostatice. Aveți întrebările legate de simbolizarea materialelor periculoase. Căutați tot timpul să fie simbolizată cu UN, de la United Nations, urmat de 4 cifre, după care denumirea. Vă dau exemplu 117, ce indicații trebuie să apare pe documentul de transport a unui vehicul cisternă, vehicul cisternă gol, ultima încărcare, 2 puncte, UN 1098, alcool al ciclic 6,1 per 1 prim. Da? Deci, UN, deci tot timpul să căutați această denumire. Mai aveți și celelalte întrebări cu documentele care trebuie să se afle la bordul unui vehicul care transportă mărfuri în cisternă, cum ar fi certificatul de agreare ADR al vehiculului, certificatul de formare profesională ADR al conducătorului auto, scrisoare de transport CMR cu substanța declarată corespunzător, fișa de siguranță și autorizația de transport pentru statele nemembre Uniunii Europeană, după caz. Deci, acestea sunt documentele obligatorii care trebuie să fie prezente. Le-am prezentat aceste documente când am prezentat documentele pentru colete, pentru transportul mărfurilor periculoase. Sunt documente care sunt obligatorii, ele sunt prinse în lege și trebuie respectate. Aveți cu grupele de ambalare, întrebări legate de grupele de ambalare. Am mai spus și lucrul acesta. Ambalarea se face în 3 grupe, grupa 1, grupa 2, grupa 3. Grupa 1 sunt cifre romane, da? Grupa 1 mărfurile foarte periculoase, grupa 2 mărfurile mediu periculoase, grupa 3 cele mai puțin periculoase. Și în funcție de simbolizarea mărfurilor periculoase se alege această grupă. Și aveți întrebările. La ce trebuie să fiți atenți? La primele cifre. Dacă prima cifră se dublează, de exemplu la întrebarea 120, marfa transportată este 336, deci dacă cifra se dublează, crește gradul de pericol, da? Și atunci puneți clasa 1, căutați varianta clasa 1, da? Grupa de ambalare numărul 1 la răspunsul A. La fel și la 121, 559, deci dacă prima cifră, asta trebuie să știți, dacă prima cifră este dublată, căutați răspunsul clasa 1, grupa 1 de pericol. Dacă aveți o combinație de cifre, că la întrebarea 124, 5, 6, 8, aici puneți răspunsul grupa 1 sau 2 după caz, deci poate să fie și periculoasă și mai puțin periculoasă, sigur că acest lucru este în funcție de natura pericolului, dar puneți varianta 1 sau 2 după caz.
Dacă la întrebarea 126 prima cifră este urmată de cifra 0, reprezintă că substanța respectivă este suficient simbolizată de acea cifră și atunci mergem cu varianta grupa 2 sau 3 după caz, da? Mediu periculoasă sau puțin periculoasă. Deci dacă combinația este 3-0, 5-0, căutați tot timpul varianta 2 sau 3. Da? Deci aceasta ca și indicii în ceea ce trebuie să faceți dumneavoastră. În continuare aveți mijloacele de semnalizare. Sunt acele plăci portocalii, da? De plancardare de 30 pe 40 de centimetri. Ele pot fi neutre sau virgine dacă sunt fără numere și se folosesc aceste plăci, da, de regulă în față sau în spatele vehiculului, urmând ca pe laterale, dacă e cazul, să se pună placă cu numere, sau pot fi cu numere, cum spuneam. Numărul de sus reprezintă gradul de pericol, da? Iar numărul de jos întotdeauna reprezintă denumirea substanței respective. Da? Deci, întotdeauna veți găsi și în întrebări, da? Aceste chestiuni, da? Ce reprezintă numărul de sus, ce reprezintă numărul de jos. Și întrebările cum se semnalizează substanțele periculoase cu plăci portocalii, cu numere, fără numere. Etichetele de pericol sunt cele care reprezintă clasele de pericol și sunt acele dreptunghiuri de 25 pe 25 de centimetri. Sunt acele, romburi, am greșit, da? Romburile care au câte o pictogramă și în colțul de jos cifra cu clasa de pericol respectivă. Spuneam că episodul viitor vom trece iarăși în reviste aceste clase de pericol. Le avem și aici prezentate. Ce semnifică la 142? Cifra 2 când este așezată pe primul loc în numărul de identificare a pericolului, sigur că cisterna sau recipientul conține o substanță din clasa 2. După cum știți, clasa 2 este subîncărțită în 3 subclase, da? Este clasa gazelor. Gazele pot fi inflamabile, pot fi toxice sau pot fi asfixiante. La fel vă întreabă ce semnifică 2-3, sigur că 2 e gaz, 3 este inflamabil și așa mai departe în întrebările pe care le aveți. Să vedem ce ar mai fi, clasele de pericol. Deci toate sunt simbolizate, da? Vă întreabă 5-2, 5-1, mărfurile comburante, da? Din clasa 5, da? Sau peroxizii organici. Clasa 4 sunt substanțele solide, care pot fi substanțe solide inflamabile, pot fi cu aprindere spontană sau pot fi care în contact cu apa degajă gaze inflamabile. Haideți, dacă tot am început, să le mai spunem o dată pe toate. Deci clasa 1 sunt materialele explozibile, clasa 2 gazele, clasa 3 lichidele inflamabile, 4 solidele, 5 le-am spus deja, 6 pot fi cele care sunt toxice, substanțele toxice sau cele infecțioase, 7 cele radioactive, 8 cele corozive, 9 cu pericol divers. Deci acestea sunt clasele și le aveți aici în întrebări, da, cu simbolizarea acestora. Aveți și simbolizarea, da, benzinei 33.1302 și simbolizarea motorinei 30.1302. Le aveți și pe acestea în întrebări. Și iarăși legate de aceste simbolizări, sigur că trebuie să vă uitați la pericolul, da?
pentru că 33, de exemplu, este un lichid foarte inflamabil, da? Și 60 poate să fie o substanță toxică. Sigur că după pericolele pe care le-am enunțat acum, o să puteți să vă dați seama singur și ce pericol reprezintă. Mai dificile mi se par la examenul pentru cisternă cele cu plancardarea și aveți 2-3 întrebări legate de această plancardare. De ce? Pentru că răspunsurile sunt oarecum asemănătoare și trebuie să fiți foarte atenți, da? 168, haideți să vedem, cu câte plăci portocalii trebuie să fie dotat un vehicul cisternă cu un singur compartiment. Răspunsul corect, una exterior, una anterior, una posterior, câte una pe laturi, acele din urmă cu numere. Dar situația se complică când deja frazele sunt mai lungi și trebuie să faceți exact distincția cu un compartiment. Când sunt 2 sau 3 compartimente, trebuie să vedeți pe fiecare compartiment cu substanța A, cu substanța B, ce puneți în față, ce puneți în spate. Sigur că necesită un pic de pregătire, dar lucrurile, dacă stăpâniți bine toate clasele de pericol și modul de simbolizare, nu aveți probleme deosebite. Sigur că se pierde mai mult timp pentru că trebuie să fiți ceva mai atenți când dați răspunsurile la aceste întrebări. Ele, v-am spus, fiind cu un grad de dificultate ceva mai mare și vă reamintesc că timpul pe care îl aveți la dispoziție este de 20 de minute. Deci 20 de întrebări cu 20 de minute și trebuie să vă mișcați destul de repejor. Erau înainte 30, s-a modificat. Pentru colete aveți 30 de minute, pentru cisternă aveți 20 de minute. Deci, minutul și răspunsul la câte o întrebare. Sigur că dacă răspundeți mai repede, puteți să vă mai gândiți ceva mai mult la alte întrebări. Vom exersa episodul viitor acest lucru, tocmai pentru a și demonstra că este posibil să rezolvăm în timp util toate întrebările. Aveți cele 2 întrebări legate de substanțele care trebuie transportate la o anumită temperatură, cu acel triunghi, cu acea eprubetă în mijloc de culoare roșie. Nu foarte dificile răspunsurile. Da, să vedem ce ar mai fi. Așa. Legate de obligațiile conducătorului auto, sigur că și aici sunt răspunsuri care necesită un pic de gândire, dar nu sunt lucruri grele. Trebuie să vedeți care este comportamentul corect al unui conducător auto când transportă aceste mărfuri periculoase în cisternă. Vă întreabă care este comportamentul corect sau care din următoarele precauții trebuie luate și sunt o serie de măsuri. Sigur că dacă sunt judecate corect, vă vor da și răspunsurile corecte. Cum poate un conducător să controleze cantitatea de gaz lichefiat, cum poate să prevadă un accident, da, sunt și acele întrebări legate de conducerea preventivă. Sau vă întreabă care din următoarele precauții trebuie să le luați. Din punct de vedere al comportamentului, aveți și întrebarea, suntem la 245. Conducătorul auto format dintr-un tractor cu semi-remorc cu 3 compartimente trebuie să descarce încărcătura în 3 localități diferite. Care este ordinea în care trebuie ea făcută? Ordinea este compartimentul central
în primul rând, după care cel anterior, de cel din față, după care cel posterior. De ce în acest fel? Pentru a păstra stabilitatea, da, transportului. Deci cel din mijloc, cel din față, după care cel din spate, pentru că altfel se dezechilibrează transportul și poate duce la accidente. Sunt cazurile în care un transport nu trebuie efectuat când tubulatura este ruptă, când au loc scurgeri și așa mai departe, sigur că nu se efectuează. Și vi se arată în continuare ce trebuie să faceți când faceți o descărcare în circuit închis sau în circuit deschis, care este procedura care trebuie urmată în aceste cazuri. Și sigur că pentru mărfurile foarte periculoase, cum este oxigenul lichid, trebuie luate anumite măsuri. O importanță mare o are și curățarea cisternelor. Se pune accent pe acest lucru, curățare care trebuie efectuată în unitățile specializate. O cisternă, dacă este goală și necurățată, ea trebuie să poarte aceleași inscripții ca și cum ar fi plină. Doar dacă este goală și curățată, pot fi înlăturate plăcile sau pot fi acoperite. Aveți toate aceste lucruri în întrebările dumneavoastră. Să mai vedem ce tip ar mai fi. Viteza, v-am spus deja, care este viteza, cum se procedează când... Deci pentru a conduce în condiții de siguranță, pentru o cisternă, în funcție de gradul de încărcare, am discutat acest lucru, distanța de oprire este mai mare, da, în cazul cisternelor decât în cazul mărfurilor generale și în continuare aveți întrebări din conducerea preventivă, da? Toate, vă spuneam, pentru creșterea siguranței acestor transporturi. Cam acestea ar fi toate întrebările. Sunt 287 de întrebări la cisternă. Aveți în final și răspunsurile corecte și, vă spuneam, trebuie un pic de atenție în rezolvarea acestor întrebări. Dacă nu luați examenul la cisternă, nu vă afectează examenul la colete. Reciproca nu este adevărată. Dacă nu luați examenul la colete, nu puteți da examenul la cisternă. Cursul de bază fiind cel de la colete, trebuie în primul rând acela luat, după care și cel de la cisternă. Se mai poate da examen și la clasa 1 de pericol, la clasa 7, la aceste clase separat. Sigur că fiecare pentru ceea ce urmează să facă. Mai avem la dispoziție, le-ați văzut și episoadele trecute, site-ul Examen Rutier cu pagina profesioniștilor, capitolul de mecanic, conflictele în trafic, categoria C și atestate, unde găsiți toate materialele publicate și pagina de YouTube, da, în care găsiți toate materialele publicate în ordinea publicării lor. Aveți aici și videoclipul cu examenul de la colete. Vă spuneam, o să urmeze și episodul 2 de la cisternă, în care vom rezolva un chestionar împreună. Am discutat astăzi din această carte, da? Mai avem la dispoziție cărțile pentru atestate, cea de mecanică, cea pentru
categoria C, transport marfă, și cea pentru categoria D, transport persoane și atestate profesionale. Abonându-vă la canalul de YouTube, veți primi în timp real toate noile apariții și spuneam în curând va fi cel de la examenul de cisternă. Spor la învățat, la revedere!